cu o rată de absorbție a fondurilor europene suficient de scăzută pentru ca România să ocupe ultimul loc, având cea mai mică rețea de autostrăzi pe cap de locuitor din Uniunea Europeană și ocupând podiumul în ultimii ani în Uniunea Europeană prin numărul de victime rezultate din accidente auto, era greu de prevăzut că România va atrage în viitor admirația întregului continent printr-un proiect dedicat responsabilizării, pregătirii și învățării șoferilor să conducă preventiv, cu respect pentru mediu, drum și, nu în ultimul rând, pentru mașină. Unde ne aflăm aici? Ne aflăm în clădire. Practic, intrăm imediat în sălile de clasă. Aici este zona de recepție. Acum nu prea arată zona de recepție, arată clar cantier. Da? Deci aici suntem în clădirea care va deservi centrul de cercetare și de cursuri și tot ce vom face noi aici. Lângă București, la Crevedia, printr-o investiție majoră realizată în mare parte prin accesarea fondurilor europene, investiție întinsă pe 12,5 hectare, anul acesta devine realitate visul fostului campion național de raliuri, Titi Aur, un autodrom care cuprinde, printre altele, un circuit de 1,2 km de asfalt și 1,2 km de macadam. Ce vedeți aici, se montează niște pereți mobili care se vor ridica pentru a face un spațiu mai mare sau mai mic și practic putem să separăm sălile pentru a face diferite activități. Fost pilot de raliuri, multiplu campion, pilot care deține recordul all-time de victorii și titluri de campion, de peste 15 ani Titi Aur și-a dedicat toată experiența școlii sale de condus preventiv, pregătind în toată această perioadă peste 25.000 de cursanți. Autodromul care este de fapt un centru de cercetare pentru conducere defensivă și siguranță rutieră, dar în care vom face și altfel de activități, multe altfel de activități, tot ce ține de automobilism în general, atât de automobilismul civil, cât și de automobilismul sportiv, ceea ce îmi este mult sau foarte drag mie. În schimb, scopul, obiectivul este să facem acest centru de pregătire și de cercetare, în care putem și de fapt simulăm tot felul de situații din trafic, posibile din trafic, de la asfaltul bun și curat până la tot felul de forme de asfalt ud, denivelat, murdar, beton cu toate formele de aderență mai mare, mai mică și nu în ultimul rând zona de macadam, de off-road, de noroi. Practic încercăm să simulăm și zic eu că reușim în mare parte să simulăm cam toate situațiile pe care le poți găsi atunci când te deplasezi cu mașina. Scopul acestei investiții este în primul rând de a găsi soluții cât mai bune pentru a învăța șoferii pe de o parte cum să conducă eficient în situații speciale și în același timp pentru a găsi soluții cât mai bune pentru a construi, produce, să zic, elemente de siguranță, în primul rând elemente de siguranță active, adică acele elemente care sunt montate, puse, cu care este dotată mașina pentru a contribui alături de șofer la siguranța, să zic, derulării, călătoriei sau deplasării cu mașina. Cu zone de acvaplanare, zone cu denivelări, zone de frânări cu aderențe diferite, un cerc de 80 de metri diametru cu diverse suprafețe de rulare și multe locuri în care se vor face exerciții cu mașinile, simulatoare, dar și un circuit de 1200 de metri și lat de 12 metri cu zonă de macadam și off-road, autodromul de lângă București este cu siguranță un proiect unic și ambițios. Am curajul să spun, chiar dacă e un pic lipsit de modestie, va fi cel mai complex autodrom și cel mai dotat autodrom poate chiar din lume, prin faptul că are foarte multe facilități. Mai există astfel de, să zic, locații în care se pot face diferite lucruri cu mașini,
dar nu sunt, sau eu cel puțin nu știu, de o locație în care să fie atât de multe lucruri într-o singură incintă, trecând, cum spuneam, de la asfalt până la noroi și cu tot felul de, să zic, situații în care poți să fii pus în trafic. Spuneți-mi, vă rog, ca să luăm și un exemplu concret, văd acolo o schelă metalică. Ce ar trebui să fie? Acea stelă metalică nu este o stelă, sunt practic două centre de comandă, sunt două observatoare în care practic se va duce comanda de la 4 simulatoare la un centru de comandă și de la alte 4 simulatoare la celălalt centru de comandă. Vor fi folosite cel puțin partea de jos, să zic parterul, pentru comanda simulatoarelor și cu tot ce înseamnă sistem de înregistrări video și cu date, iar partea de sus este o terasă din care poți să observi foarte bine ce se întâmplă practic pe simulator, în care cei care fac cercetare sau cei care urmăresc pur și simplu pe, să zicem, mașinile care evoluează în diferite situații, pot să observe foarte bine, foarte clar ce se întâmplă. Acum suntem în stadiul în care aproape toate simulatoarele sunt gata. Sunt gata înseamnă că toată structura, toată infrastructura este făcută. Mai rămân mici detalii, să zic, de curățenie, pentru că fiind într-o perioadă cu mult noroi s-a murdărit totul, nu mai este asfaltul proaspăt, deși este nou, nu pare a fi asfalt nou. Și mai sunt la urmă de tras dungulițe și de pus elemente de protecție care nu fac parte direct din simulator, acele cauciucuri, să zicem baraje, balustrade de cauciuc, doar finisajele. Acum, deși nu pare, totul este gata, dar doar noroiul și, să zic, mizeria de pe asfalt arată a fi un pic dezordine. Visul dumneavoastră pentru a deveni realitate a necesitat și finanțare. Înțeleg că este un proiect realizat în mare parte din fonduri europene. Da, aici am avut sprijinul Ministerului Cercetării, care a acceptat în primul rând un proiect inedit, un proiect nou ca și, să zic, domeniu de activitate pentru ei, pentru Ministerul Cercetării. Contribuția noastră a acționarilor este de 30%, contribuția fondurilor europene, bineînțeles cu împărțirea fondurilor europene, buget național și acolo este de 70%. Investiția totală este foarte mare, este de 7.500.000 plus TVA, asta înseamnă 9 milioane și ceva de euro, plus dotările cu care participăm noi, venim cu tot felul de simulatoare, mașini speciale și tot, practic investiția totală trece de 10 milioane jumate, 11 milioane de euro. Până acum totul s-a derulat în condiții foarte, foarte bune, inclusiv, să zic, plățile făcute de la fondurile europene au fost la timp, ceea ce ne-a făcut să putem să derulăm proiectul în condiții corecte. Orice mică oprire, orice mică încurcătură n-ar fi bine. Am apelat și la un credit bancar destul de mare. V-a fost greu să convingeți oamenii să se implice? Da, foarte greu, mai greu decât mă așteptam. Practic, asociații care au venit cu plăcerea de a se implica într-un proiect special. Băncile, a fost foarte greu toată lupta cu băncile, până la urmă o bancă, și este vorba de Piraeus, a acceptat să spună da, noi vrem să susținem acest proiect și au asumat, să zic, alături de mine acea doză de risc financiar, pentru că toată locația până la urmă trebuie să și producă pentru a plăti creditele, dar până la bani, haideți să vorbim de lucrurile, să zic, interesante și frumoase. După cum vedem, avem și o zonă de macadam, în care vom avea zona de off-road, dar vom avea și aceste trambuline, unde putem să facem până la sărit, zburat cu mașina și tot felul de teste în condiții de drum de macadam. Aici avem clădire care va avea o zonă tehnică, va avea o zonă de săli de clasă,
și de simulatoare și o zonă în care se poate servi masa sau o zonă în care poți să faci o conferință sau diferite alte lucruri. Zonele principale sunt zona tehnică în care trebuie să facem întreținerea echipamentelor, în mod special a mașinilor, mașini care fiind într-o perioadă sau exploatate la teste și la limită, cu siguranță e nevoie de o modificare sau preparare tehnică mai specială, ceea ce înseamnă că ai nevoie de o zonă tehnică foarte bine pusă la punct. Terenul l-am cumpărat în 2011, da, și am început în 2014, practic, construcția propriu-zisă. Deci a stat 2 ani și jumătate sau aproape 3 ani, a stat pur și simplu, timp în care m-am ocupat, bineînțeles, de tot ce înseamnă PUZ, autorizații de construcție, proiectul de finanțare european, proiect în sine, proiectul tehnic, care înseamnă din nou o aventură făcut practic cu un arhitect care este și prieten și implicat în zona automobilismului și pilot la curse și care practic a investit, să zic, în acest proiect și mult suflet, dar și multă știință. De aici se poate, să zic, filma de la stradă clădirea și în spate este tot viitorul autodrom, circuitul. România se află pe primul loc în Europa în ceea ce privește numărul de accidente rutiere mortale, 92 de decese la 1 milion de persoane. Asta cu toate că numărul victimelor rezultate în urma accidentelor rutiere a ajuns în 2013 în România la 1861, în scădere cu 9% față de anul precedent, potrivit celui mai recent raport al Consiliului European pentru Siguranța Transporturilor. În plin deceniu al Națiunilor Unite de Acțiune pentru Siguranța Rutieră 2011-2020, proiectul ambițios al lui Titi Aur nu folosește ca repere lipsurile pe care le înregistrează România, ci se raportează la bunele intenții ale națiunilor lumii de a atrage atenția populației asupra problemei sociale extrem de grave, asupra consecințelor rezultate din imprudența în trafic care ne poate costa viața. Deci este un proiect unic în Europa. Da, nu neapărat unic în Europa, foarte complex și gândit, proiectat special pentru așa ceva. Nu este adaptat din ceva existent, ci pur și simplu construit de la zero pentru așa ceva. Tot ce am văzut sau ce am știut că există în lume pe undeva, am făcut aici, plus niște invenții, plus niște lucruri, noutăți absolute. Și când va fi gata, funcțional, practic vom cuprinde sau vom putea aborda aproape orice situație din trafic.